La puțin timp după ora 19, cerul orașului Constanța a fost umbrit de nori grei. Ploaia care a urmat s-a întâlnit cu soarele din stațiunea Mamaia și a oferit turiștilor o imagine deosebită. Câteva minute mai târziu, tot malul mării a fost legat cu un curcubeu dublu. Imaginile au fost surprinse din diferite zone ale orașului Constanța. În același timp, ploaia a ridicat praful de bauxită și pirită din portul Constanța, așa că toată zona comercială a fost cuprinsă de o neobișnuită ceață roșie. Autoritățile portuare au suspendat timp de o oră manevrele de încărcare-descărcare din portul Constanța.